Salutări! Numele meu este Andreea Spânu, am 29 de ani, în curând 30 și locuiesc în țara Galilor, Marea Britanie. În urmă cu 8 ani de zile am terminat facultatea de kinetoterapie în România, dar imediat am fost nevoită să mă mut alături de soțul meu în Regatul Unit. Bineînțeles că atunci când ajungi într-o țară străină, nu poți începe de la nivelul la care tu te-ai pregătit inițial, așa că am fost nevoită să mă angajez ca și ospătăriță. În paralel, ușor, am început să dezvolt și să fac masaje și terapii, pentru că mă pregătisem pentru asta. Dar tare mult îmi doream să-mi pot da demisia, însă nu puteam. După 6 ani de ospătărie, nu mă mai regăseam deloc și în familie ne confruntam cu o perioadă tare dificilă din punct de vedere financiar, pentru că soțul rămăsese fără serviciu. Și deja chiar aveam alături de noi și un pui mic de 3 anișori. A fost tare greu jumătate de an, însă în luna octombrie a apărut în viața mea oportunitatea de a încerca și o afacere online. Deși nu dispuneam de suma necesară și infimă totodată pentru a începe această afacere proprie, i-am spus soțului că nu știu ce vom face, dar eu vreau să-mi dau startul în această afacere. Zis și făcut, încă din prima lună chiar, am reușit să câștig un venit suplimentar de aproximativ 500 de lire, ceea ce mi-a dovedit că funcționează și mi-a dovedit că pot și că îmi place să fac acest lucru. Sunt deja 2 ani de când fac asta și am reușit ca după 1 an și jumătate să-mi dau demisia din acel restaurant. Am atins diverse niveluri și cel mai mult îmi doresc să ajut și alte persoane să atingă independența financiară, spre care tindem cu toții.